Livada i-a devenit a doua casă în ultimii 15 ani. Este o pasiune a vieții, zice Veronica Zgurean din satul Domulgeni, Raionul Florești. Specialistă în agronomie, femeia spune că lucrul în livadă îi aduce o satisfacție deosebită. Această livadă e cam toată, cum să spun, viața mea. Te doare inima când vezi un pom că s-a îmbolnăvit, ori s-a rupt o creangă, ori chiar pomul încărcat cu roadă se întâmplă că sup. Și toată ziua sunt diferite probleme de care te doare inima. Că dacă l-a atins cineva pomul ce a lăsat, deteriorat tulpina, eu știu, mai multe lucrări de astea și trebuie să facem la lume observații ca să iei seama să nu fărăm niște și cu atâta greu să faci. Lucrul în livadă îi aduce o satisfacție și așa de vreo 15 ani încoace. Da, îmi place mai ales când se văd rezultatele muncii. Când începi toamna, te stărui ca să dai pomului anumite cantitate de muguri, de roadă, crengi, care să nu-l prea încarci, să nu-l prea... ca să avem în fiecare an o roadă. Agronomul Veronica Zgurean participă la toate lucrările din livadă din primăvară, de vreme, până în sfârșit de toamnă. Livada a devenit o parte importantă în viața ei. Mai tot anul împrejur noi avem de lucru. Să începi, dacă începem de toamnă, de la curățitul uscat, mai toată iarna avem de curățit, că avem o suprafață de 46 de hectare de măr și 10 hectare de cireș. Acum nu prea nimic, că mă scol dimineața, eu știu că trebuie să vin aici, că e datoria mea să o fac până la urmă. Agronomul mărturisește că pentru a obține rezultate bune este nevoie de dragoste și atitudine față de lucrul pe care îl faci, dar și de cunoștințe. La fiecare copac e diferit. Trebuie să scoți creșterile care prea mari, care se duc în sus, concurenții. Mai rărești din crengile care se acoperă una cu alta, mai des este soiul Jona Gold, trebuie să-i dai lumină în coroană, să te stărui ca să nu acoperi partea de sus, partea de jos, pentru a avea lumină, soare. Veronica Zgurean a ales agricultura acum mulți ani, iar de atunci a reușit să gestioneze eficient afacerea, dar și să consolideze o echipă de milioane. Când eram mai tânără, nu mă închipuiam că am să ajung să conduc un colectiv atât de mare și să am sub gestiunea mea așa o suprafață mare de livadă, dar ne descurcăm. Sunt greutăți, se întâmplă și greutăți, mai ales când atunci când vezi că nu s-a primit ceea ce ai dorit. Femeia nu regretă că a ales acest domeniu de activitate. Își iubește profesia și îi stimează pe colegi care, la fel spune ea, au nevoie de atenție. Trebuie răbdare mare. Multă răbdare și știi cum să te apropii de fiecare om. Că în lucru mult se întâmplă. Poți acum să ai un conflict cu oamenii, dar trebuie să te întorci repede, pentru că oamenii sunt oameni. Ei trebuie să-i luați ca pe copii cei mici. Știți? Să-i mai bucuri, să-i mai remunerezi mai bine, ca pe oamenii lucrează. Dar dacă cu rău, nu treci. Pentru Veronica Zgurean și pentru echipa pe care o conduce, contează mult ca fructele să fie de o calitate înaltă. În acest scop sunt depuse eforturi enorme. Aici avem frigiderul, unde se păstrează toată producția din livadă, toate mierile care noi le-am strâns din livadă, aici se păstrează, pe urmă trec la procesare, la linia pentru procesare și ajung în cutii unde exportatorul le ia și le exportă. Avem o recoltă foarte bună anul acesta. Am strâns în jurul la 56 de tone pe hectar. Veronica Zgurean ne-a mărturisit că va munci în agricultură atâta timp cât îi va permite sănătatea.